În cele două mandate, cultura și educația au fost priorități pentru mine, ca și administrație publică locală. De aceea avem în momentul de față implementate mai multe proiecte în ceea ce înseamnă sprijin pentru creșterea natalității, sprijin pentru prevenirea abandonului școlar, sprijin pentru creșterea performanțelor școlare și sprijin pentru tot ce înseamnă activitate culturală artistică în Comuna Corbi. Ne aflăm în curtea Bisericii Rupestre Corbi de Piatră, una dintre cele mai vechi și cele mai importante biserici rupestre, ea făcând parte din triunghiul rupestru, Corbi de Piatră, Cetățuia și Nămăiești. De ce ne aflăm aici? Tocmai pentru că în calitatea de deputat, viitor deputat, dacă voi fi ales de către argeșeni, îmi doresc ca acest triunghi rupestru să fie pus în valoare. Îmi doresc ca turismul în zona de nord și nu numai a județului Argeș să-și găsească valențele și să se dezvolte așa cum de altfel merită. Potențialul este uriaș. Atributele unui om politic și nu politician sunt următoarele: demnitatea, devotamentul, cinstea, corectitudinea, altruismul și nu în ultimul sau poate chiar în primul rând dragostea de țară și față de oameni. Pentru acest lucru, eu, Virgil Baciu, în calitate de candidat independent la Camera Deputaților, vă cer să mă votați pe data de 6 decembrie, poziția 34. Consider că sunt omul potrivit pentru această demnitate publică, deputat în Parlamentul României. Consider că sunt omul care am demonstrat atât în public cât și în privat că știu să managerez situații, că știu să dezvolt lucrurile și că îmi pasă de oamenii din jur, îmi pasă de ceea ce se întâmplă în localitatea mea, în județul meu și în țara mea. Mergeți la vot pe 6 decembrie, votați candidat independent Camera Deputaților Virgil Baciu, poziția 34, ultima poziție de pe ultima pagină. Vrem să avem un sistem de învățământ mai bun cu siguranță. Vrem să avem un sistem de sănătate funcțional cu siguranță. Vrem să avem o infrastructură rutieră mai bună cu siguranță. Vrem să avem o infrastructură de internet funcțională. Vrem să avem un turism dezvoltat. Vrem să avem reprezentativitate la nivel județean și național. Vrem să avem oameni care să ne apere interesele noastre. Atunci votați Virgil Baciu, Camera Deputaților, poziția 34, independent. Vă aștept pe 6 decembrie la vot. Votați Virgil Baciu, deputat independent.